Da, hei. Salut la toți. Am mai făcut niște memorie ca să poată să ruleze asta mult. Ne vedem când începe meciul. Meciul stă să înceapă. Va fi foarte interesant acest meci. Am încercat să fac echipă cu Jegosul ăsta. Pentru că Jegosul de Vali n-a vrut. Gabi nu-mi răspunde, la școală îmi zice că e coleg cu mine de bancă. La școală îmi zice, bă, David, hai să filmăm, bă, când aș vrea ca să mă sun pe Messenger, îmi dai mesaj și joc, orice ar fi. El a zis că mi-a zis la 8 seara că nu, că n-are baterie. Acum oare ce-mi zice în gură? N-aveți ce ziceți lui Gabi. Gabi, oameni buni. Ce este ăsta mi-ai luat? Mă ocup de dânsul. Eu am plecat, boss. Ok. Am plecat, tata. Și mă atacă pe mine, e cam prost. Stai că după mă obicei dacă intru pe aici. Gata, s-a generat. Cred că e ceva pe aici. Ceva? E? Da, e ceva. Oh, uite. Cred că n-am de pirați. Corabie. Da, corabie de pirați. Oh! Nu. Știu că am mai făcut un episod cu asta, nu știu dacă l-am postat. Din bine, vreau că știu ce trebuie și mai stau să le caut mult timp, știți, da? Ce este aici jos? Sper să nu fac full. Adică sunt destul de full până acum. De asta. Bețe. Bă, și cam atâta aș putea să zice asta. Cu mâncarea o duc bine deocamdată. Deci cu mâncarea nu stau rău. Chiar deloc. Bă, până aici stau bine. Nu sunt multe chesturi pe asta, trebuie să recunosc. Foarte puține. Dar sunt două sus. Sau, nu știu. Nu știu măcar câte chesturi sunt, frate. Oh, a început la sfierbinți. O, doi bai. Eu ce înfundat sunt. Frate. Ok, mi-ai deschis în sfârșit și mie, mulțumesc. Bă, ce asta mai mult mâncare, dar nu-i bai. E bună mâncarea. Stai așa, fiți atenți ce parcul fac. Incredibil, sparculus! Azi, abă. Ha, și cam atâta ce tu știu. Cred că nu știu, caut pe cineva să mă parcă, na. Să vezi și acțiune. Nu o să câștig meciurile doar uitându-mă. Doar așteptând să vină de meciuri posibil. Dar am cu full, frate. 5 minute. Încercam să mă fac VIP. Nu. Trebuie să am mai întâi un cont, știi, da. Pe aici e spawnul, da? Se dă refill acum aici, demon. Dar sunt 4. What the fuck? Să vezi cum se dă refill-ul. Cred că sunt sus aici. Și stau pe shift. Știu? Și ce trebuie de sus? Inteligent sunt, frate. Da, gata, știu, bă. Bă, dă-te refilule, hai, dă-te de aici refilule. Că mă înghesui. Nu vine nimeni. Ok. Perfect. Bă, cască de asta e bună. Da, ce dracu, mă duc pe direct jos, ce până. Le ciordesc repede. Sabie, nu. O, ba, da, fac sabie de fil.
Diamond, cască de zel. Nu cred că vine nimeni, frate, peste mine. Cum de asta? Nu, hai să fac și sabie. Și acum le fac troll la băieții. Drept e acolo sus, frate. Deci le fac la fraier. Mă pun aici, ăștia nu o să mă vadă, sper. Să nu mă vadă gen. Și ea când deschid chestele pe aici, nu cred că o să mă vadă. Sau să-mi zic, nu, zic că poate cade într-o capcană. Sper să vină ăștia. În caz că vin, știi, gen sar pe ei când deschid chesturile și n-ai rup. Dar mi-e frică să nu fie echipe. Dacă o să le echipăm Blizzard, da. Sau măcar să fi fost o echipă și să muri tu. Păi și mă ce trebuie fără ăsta. Aoleu, aoleu, aoleu. Toc. Poate că știi și singur. Zari zaranga, mi se rupe creanga. Se întrerupe la cateringă. Nu sunt puțin ce să faci, frate. Două minute. Deci nu mai se întâmplă nimic, frate, eu mă o să-i caut pe ăștia. Vreau să mă vedeți pur și simplu cum stau și în astea. Hai să-i căutăm. Desteză, tu vă. Trollul meu n-a mers. Dacă nu vine Prada la vânător, se duce vânătorul la Prada. Sunt aproape full fier cu sabe de fier, deci nu. Nu cred că e vreunul cu sabe de diamant. E full, da, sabe de diamant. Mamă, ce ascultam Mihai Mărgineanu când eram mic. Serios vorbesc, când eram mic eu ascultam Mihai Mărgineanu și bine rădut, frate. Să vedem și noi după ce story. Să nu știu că să fac parcurs. Ba, da, mi-a zis. De ce mă nesimțitele mi-a zis că trebuie să fac parcurs? Ce? Oh, de aici, aici. Mai sunt 3 aici, nebun. Adică va fi bine de merge, zic eu. Da, mă, frate. Nu știu ce să fac de aici. Sigur aici și de aici e ăsta. Du-te! N-ai, degeaba. Atât e serios, frate. Serios. Asta e nap, frate. Am prins în combo și am câștigat, oameni buni. I won the game, I won the game. Taci, că filmez, I won the game. Și singur. Am câștigat și singur, fără vale, fără nicio echipă. Chiar că am stat mai mult. Ce? O să opresc acum. Da, cam atâta. Ați auzit că nici mama nu mai este de acord cu mine și la revedere.